Salutare și bine ați venit pe canalul meu! Dacă nu ești abonat, apasă butonul de abonare, dar și de notificări, pentru a fi anunțat atunci când apare un nou filmuleț. Astăzi vă voi prezenta simptomele, dar și posibilitatea de tratare a altor două boli bacteriene cu care ne putem confrunta în acvariile noastre: columnaris și tuberculoza. Columnaris sau ciuperca gurii. Simptome: zone cadevate în jurul gurii, pete albe pe gură, semne albicioase pe corp și înnotătoare. Solzii prezintă margini albe care sunt datorate acumulării, cu aspecte de bumbac sau lână, de bacterii. Poate fi însoțită de excremente clare, ațoase, pierderea apetitului și mișcarea rapidă a branhilor atunci când acestea sunt infectate. Ele sunt de obicei numite ciuperca gurii, deoarece seamănă cu o infecție fungică a acesteia. În realitate însă, boala este cauzată de bacteria Flavobacterium columnare, numită anterior Flexibacter columnaris, Bacillus columnaris, Chondrococcus columnaris și Cytophaga columnaris. Această boală este o infecție bacteriană des întâlnită care afectează peștii din acvariile cu apă dulce, în special peștii care nasc pui vii și somnii. Nu se întâlnește la peștii marini, care pot fi în schimb afectați de boli mixobacteriene similare bolii columnaris, însă acest lucru este rar întâlnit în acvariile cu apă sărată. Bacteria columnaris poate intra în pește prin branhii, gură sau mici răni în piele și duce la o infecție internă și externă. Poate să aibă o evoluție cronică de zile sau luni, dar și una acută cu leziuni care se răspândesc repede, ucicând populații întregi de pești în doar câteva ore. Este extrem de contagioasă și poate să se răspândească prin plase contaminate, containere de specimene sau chiar prin mâncare. Boala se declanșează pe fond de stres din cauza rănilor, dietei necorespunzătoare, calității proaste a apei, inclusiv a unui pH instabil. Pentru a preveni boala, utilizați filtrare biologică bună și schimbați săptămânal apa, inclusiv curățați substratul. Păstrați acvariul bine aerisit. Asigurați-le peștilor o dietă variată și nu suprapopulați acvariul. Columnaris apare în general prima dată ca o linie gri sau albă în jurul buzelor și mai târziu ca ciucuri scurți care răsar din gură, ca în cazul unei infecții fungice. Această bacterie produce proteine și enzime care degradează cartilajele și care distrug țesutul peștilor, formând forme rotunde sau ovale cu un ulcer deschis în centru. Poate afecta înnotătoarele începând cu degradarea pe marginea acestora sau cu o leziune lângă înnotătoarea dorsală. Condiția menționată anterior, numită spate de șa, este o zonă neregulată, gri lângă înnotătoarea dorsală și o bandă albă pală care încercuiește corpul peștelui. Un ulcer galben-maroniu apare în centru pe măsură ce boala evoluează. Această colorare este cauzată de particulele de murdărie care rămân blocate în mucusul produs de bacterii. Boala este una care evoluează rapid și este nevoie de tratament imediat. Toxinele produse și incapacitatea de a mânca sunt fatale dacă boala nu este tratată la timp. Această bacterie este însoțită deseori de o infecție secundară cu o bacterie Aeromonas și infecții fungice invadează de obicei pielea afectată. Aveți grijă deoarece anumite tulpini de bacterii devin rezistente la antibiotice și de aceea este necesar să urmați tratamentul întreg. Tratament. Este recomandat să fie înlăturat orice tip de cărbune activ din filtru pe durata utilizării medicamentelor. Filtrele UV și aparatura de fertilizare cu CO2 trebuie de asemenea oprite. Asigurați-vă că dispozitivele de tip skimmer și generatoarele de ozon din apa sărată sunt oprite. Schimbați 50% din apă înainte de aplicarea oricărui medicament. Aerați acvariul folosind o pompă cu piatră de aer. Hrăniți peștii cu măsură în timpul tratamentului. Deoarece multe bacterii sunt capabile să supraviețuiască în mediile de filtrare, este recomandat să curățați cu mare atenție filtrul și chiar să înlocuiți mediile de filtrare. Filtrul trebuie curățat înainte de a fi utilizat. Pentru a elimina această boală, în primul rând trebuie să creșteți calitatea apei și apoi să începeți tratamentul efectiv. Puteți combate columnaris cu medicație gram-negativă. Totuși, există bacterii care sunt gram-pozitive
și care imită boala columnaris. Așa că dacă folosiți tratament gram pozitiv și a funcționat, înseamnă că boala nu a fost columnaris. Unii acvariști recomandă să folosiți medicamente și gram pozitive și gram negative în caz că nu sunteți siguri. Tipuri de antibiotice și medicamente care pot fi folosite pentru a trata columnaris sunt penicilină. Penicilina la 10.000 de unități pe litru este un tratament foarte eficient. Aplicați o doză secundară peste 2 zile. Cloromicetina. Puteți folosi cloromicetină 10-20 de mg la 1 litru cu o doză secundară peste 2 zile. Canamicina. Canamicina va trata ambele tipuri de infecții în același timp. Eritromicina. Este eficientă împotriva columnaris și dacă o combinați cu minociclină, veți trata și bacteria Aeromonas în același timp. Altele: sulfat de cupru, furan, tetraciclină, pergamanat de potasiu, nifupirinol, acriflavin, cloramfenicol și verde de malachit se spune că ar fi de asemenea eficiente. Mâncarea tratată. Hrănirea cu mâncare tratată cu tetramicină, oxitetraciclină, va ajuta la tratarea internă a bolii. După tratament. După terminarea tratamentului cu medicamente, filtrați apa timp de 24 de ore folosind cărbunele activ pentru a înlătura resturile de medicamente. După aceea, cărbunele trebuie aruncat. Adăugarea unei soluții cu bacterii benefice în apa acvariului ajută la înlocuirea bacteriilor purificatoare care au fost probabil afectate în timpul tratamentului. Verificați în timpul tratamentului, dar și zilnic în primele zile după acesta, valorile de amoniu, amoniac și de nitriți. Dacă valorile nitriților sunt peste 0,5 mg per litru, trebuie schimbată 50% din apă și adăugată soluție cu bacterii benefice. Tuberculoza peștilor. Simptome: lipsă de vlagă, abdomen subt, posibile inflamații. Tuberculoza peștilor are drept cauză bacteriană Mycobacterium piscium și se poate manifesta sub diferite forme. Peștii infectați pot deveni letargici, cu abdomene scobite, sunt palizi, au ulcere de piele și înotătoare zdrențuite, au pierderi de solzi și înotătoare, sunt lipsiți de apetit. Noduli gălbui sau mai închiși la culoare pot să apară pe ochi sau pe corp și pot deforma peștele. Despre majoritatea peștilor tropicali se spune că ar avea o infecție latentă cu această bacterie în organism. Boala erupe doar în cazuri rare. Principalii factori par a fi suprapopularea, condițiile improprii, de exemplu calitatea proastă a apei sau malnutriție. Toate speciile de pești pot fi afectați de boală, însă unii sunt mai vulnerabili decât alții. Cei mai sensibili la boală sunt peștii labirint, precum gurami, beta și peștele paradis. Alte specii vulnerabile sunt neon tetra, discus și ciclidele ram. Tratament: peștii care prezintă simptome de boală trebuie înlăturați din acvariu imediat. Din păcate, nu există un tratament absolut al bolii. Totuși, cel mai eficient remediu pentru această boală este tratamentul cu canamicină și vitamina B6 timp de 30 de zile. Vitaminele lichide pentru bebeluși reprezintă o sursă bună de vitamina B6 și pot fi găsite la farmacie. Adăugați o picătură la fiecare 19 litri de apă în timpul tratamentului. Dacă tratamentul nu are niciun efect, cel mai bine este să distrugeți peștele infectat. Dacă condițiile improprii sau suprapopularea sunt cauzele suspecte, luați măsuri pentru remedierea lor. După ce boala s-a declanșat în acvariu, toate obiectele din acesta trebuie dezinfectate cu mare atenție. Este posibil ca oamenii să contracteze această boală și de aceea recomand să aveți grijă când aveți de-a face cu ea. Totuși, foarte rar se îmbolnăvesc oamenii de la boli de acvariu. Este mai des întâlnit să se infecteze cu această boală de la piscinele publice sau din mâncare. Sugestii pentru posibilele medicamente: din păcate nu există medicație eficientă. Vă mulțumesc pentru vizionare.
Dacă nu ești abonat al canalului meu, poate te-am convins să o faci apăsând butonul de abonare și notificări. Dacă v-a plăcut acest scurt articol, nu uitați să-mi dați un like și să-mi lăsați un coment. La revedere pe data viitoare!